Vă prezint știrile de la ora 17, Cătălin Talent TV. Bună ziua, doamnelor și domnilor, mă numesc Cătălin Talent și vă voi prezenta știrile de la ora 17. În data de 9 septembrie nu se redeschid școlile pentru că a apărut o boală extra malefică care se poate extinde prin atingere sexuală și nu se va redeschide niciodată școlile din România. Vom lăsa copiii în totalitate să se distreze de vacanță prelungită, de acum încolo încă 2 ani de zile și nu mai are dreptul ca copiii să fie traumatizați prin a se duce la școală obligați. De aceea Dăncilă și guvernul au hotărât ca școlile să fie suspendate, ca cursurile să nu mai se redeschidă pe data de 9 septembrie, vor fi în totalitate desființate și în toate școlile care se provenea școlile vor fi dute futus morții.